you don't see me. Mă numesc Maria Bob, sunt profesoară de istorie și educație civică în Liceul Teoretic Mihai Eminescu, Comuna Spoteni, activez deja al 5-lea an, sunt absolventă a Universității Pedagogice de Stat Ion Creangă din Chișinău. Am ales această profesie pentru că am fost fascinată de ea pe vremea încă când eram copil. Am considerat-o o profesie care îți dă ocazia să folosești imaginația și să stimulezi din plin pe ceilalți, să creezi sufletul copilului. Entuziasmul de la început mi-a dat posibilitatea să depășesc problemele de la începutul carierei mele. Pentru că dacă un profesor nu e convins de valoarea instruirii, nu e interesat de copii, el nu poate fi un profesor bun, cu o motivație corectă. Având la bază motivația și interesul copiilor, am încercat în cadrul orelor să aplic tehnici interactive ca să răspund la întrebările copiilor. De asemenea, am încercat împreună cu ei să ne implicăm într-o serie de proiecte încheiind acorduri de colaborare cu diferite ONG-uri din Republică. Un astfel de acord este încheiat cu Asociația Obștească Idis Viitorul. În cadrul acestui parteneriat am creat echipa de dezbateri Puterea Cuvântului din liceu, cu care am câștigat de 2 ori etapa regională și odată etapa republicană de dezbateri în cadrul proiectului În calea spre Parlament. O altă organizație cu care am conlucrat este Every Child. Împreună cu aceștia am creat Consiliul Consultativ al Copiilor din raionul Călăraș. Misiunea acestui consiliu este să facă vocea auzită a copiilor în fața adulților și implicarea lor în procesele de luare a deciziilor. Un alt ONG cu care am colaborat este Junior Achievement din Republica Moldova. În cadrul acestui parteneriat, elevii, împreună cu mine, am reușit să participăm la o serie de evenimente, precum ar fi Weekendul Inovației, Profesioniști și Debutanți, Târgul Național al Companiilor Școlare. În cadrul acestui eveniment am creat în liceu o companie școlară care a elaborat un produs, și anume o șculiță pinguin, pe care am realizat-o pe piața internă a liceului. Am reușit să o prezentăm la nivel național în cadrul acestui târg al companiilor școlare și la nivel internațional în Estonia, la Tallinn, unde elevii au mers și au prezentat produsul. Ținând cont de formarea mea continuă, am participat la toate seminarele, instruirile, trainingurile propuse de Asociația Obștească, Centru de Informare și Documentare privind drepturile copilului, Direcția de Învățământ și experiență de peste hotare, și anume în România, cursuri de formare și în Estonia. Sunt oameni și oameni. De când activez în liceu, am cunoscut foarte multă lume, de care m-am bucurat și am mulțumit lui Dumnezeu că drumurile noastre s-au întâlnit. Mă refer și la doamna Maria Bob, tânăr specialist care a venit câțiva ani acum în liceul nostru și cu care am avut proiecte împreună de realizat. Am avut de foarte multe ori aceleași obiective. M-am bucurat că am cunoscut-o și s-au bucurat și colegii mei de asemenea. Este o tânără care se implică în tot ce are loc în școală. Este dârză, puternică, mult promițătoare. Ceea ce o face să fie cu adevărat victorioasă este munca. Măria sa munca, care stă ca un înger păzitor pe umărul ei. Îi dorim succes. Este persoana cu responsabilitate deosebită. Este persoana care posedă un nivel de cunoștințe, nu numai teoretice, dar și un nivel de cunoștințe practice. Este persoana care găsește un contact deosebit cu elevii prin insistența de muncă, prin nivelul înalt de cunoștințe, atât teoretice, îmi repet, cât și practice, să se impună ca un cadru didactic care merită ca activitatea dumnei pedagogi să fie studiată nu între colegii de liceu, dar chiar și între colegii de breaslă, eu aș zice, în întreaga Republică. Noi, profesorii, un
activitate didactică mai îndelungată, deci avem ce împrumuta de la doamna Bob. Participă la diferite concursuri, atât la nivel liceal, raional, cât și republican. Este cadru didactic cu o perspectivă deosebită. Doamna Maria este o doamnă foarte înțelegătoare, ne sare mereu în ajutor cu un sfat sau cu o idee, mereu ne ajută și ne înțelege. Activitățile care sunt promotate de la televizor i-au captivat pe elevi. Concursul Minerva, concursul Erudit Cafe, diferite victorine nu pot să aibă alt rezultat decât o creștere a calității dumneiei ca profesor. Câtă originalitate și cât lucru nou, un suflu proaspăt al tineretului în colectivul nostru. Atât de interesant ne-a organizat Ziua Profesorului, Balul Buboceilor, Balul Bubocilor pentru clasa a 10-a, pentru liceeni. Anul nou a fost o adevărată sărbătoare de suflet. Doamna Maria este un profesor exemplu pentru noi, deoarece are capacitatea de a intra în dialog cu elevii atunci când noi apelăm la dumneaei cu rugăminte și receptivitatea ei ne face să fim mai aproape și face să existe această relație dintre profesor și elev. Doamna Maria, deci legătând că are o vârstă destul de tânără, dar putem să spunem că este un pedagog născut, este o persoană cu har, cu abilități foarte mari, cu capacități foarte mari de lucru. Lecțiile sunt înzestrate cu foarte mult material ilustrativ. Doamna posedă foarte bine calculatorul, de aceea la lecții foarte des îl folosește și elevii sunt implicați și ei a pregăti diferite câmpei din lecții, le dau anume la calculator. Consider că doamna Maria este un spirit calm, liniștit și bun. Cu ea, istoria devine mult mai ușoară, datorită ei pătrundem în adâncul istoriei și astfel ne este mult mai ușor și mult mai liber. În calitate de profesor de istorie, încerc să cultiv în sufletul copiilor dragostea de patrie, neam, familie. De aceea, împreună cu ei, am reușit să organizăm în anul 2012 un TV între două raioane, Sângerești și Călăraș, cu tematica Născut în Moldova. Toate activitățile pe care le fac cu dragoste împreună cu elevii mei, deoarece copiii sunt mâinile cu ajutorul cărora ajungem la cer.